partea mea, Cristi Mega și al domnului Dan Bursuc, dedicăm melodia cu cel mai frumos titlu. Picat. Suport miros de fraier, pentru Drăgan Americanu. Picat. Bă, eu nici am... Bă, n-am luat. Picat 3. Picat 4. Picat. Picați-l pe ăla care ghece! Alege, are ghece! Picați amândoi, lasă. Picați toți cumva? Ți-ai dat o tras pe mine. Bă, săgeată o tragi de mine. Și nu aia, îl bate măsa și taxul dacă vorbești. Da, nu pot să stai tu jos. Hai, să ce mă găs pula nii. Nu e. Vezi că am arma în mână. Jos, pula, bă, săgeatul ăla. Și acum rămâi mort. Îl pică, Să nu bag mai pula în trebuie. familia multe ta. întrebări. Dă-l morții lui de săgeată în bag pula în familia lui. Tu ce faci, mă? Tu vrei să mori și tu ca el? Vrei să mori ca el, bă, ia zi. Las că rămâi mort, mă. Băga-mi și pula în familia voastră. Rămâi jos. Bombă. Picat. Picat, jos am dus. Ia, băga-mi și... Bă, dar... Uite ăla este Dariu. Unde este Pe bă? ăla de la mașină, de ce nu poți scot arma? Ce pula mea? Vezi? Deschide buzunarul. L-am luat, bă, e scurt, hai mai... Bă, coaie! Ce bă? Picat toți. Pe bun. Da, bine, bag arma. Bine, am văzut arma, bagă. Ai băgat arma, nu? Picat. Terminat? Spate la mine. Băgat. Unde are, bă? Rămâi jos, frate, știu cum atât. Și tu rămâi jos. Rămâi. Ne unul. Mă rog, ne-ai frică. E un auzi ca noi încet.